Cuvântul lui Dumnezeu pentru astăzi, 15 noiembrie 2022. Cum să elimini anxietatea? Nu vă îngrijorați dar de ziua de mâine, căci ziua de mâine se va îngrijora de ea însăși. Matei 6, versetul 34. Când ești neliniștit cu privire la viitor, oprește-te și adu-ți aminte că două dintre numele lui Dumnezeu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul. Scrie în Apocalipsa 22, versetul 13. Acolo unde mergi tu, Dumnezeu este deja acolo. Domnul Iisus, vorbind despre păstorul cel bun, a zis în Ioan 10, versetele 3 și 4, oile aud glasul lui. El merge înaintea lor și oile merg după el pentru că îi cunosc glasul. Am încheiat citatul. Cum ajung oile să cunoască glasul păstorului? Petrecând timp cu el. Să reținem expresia, el merge înaintea lor, care înseamnă că atâta vreme cât înaintezi, Dumnezeu te poate călăuzi. De fiecare dată când ajungi la limită, este un test pentru tine. Fie te dai bătut, fie perseverezi până la victorie. Alergătorii de cursă lungă folosesc expresia a se lovi de zid. Când sunt epuizați și se luptă cu ispita renunțării, ei știu în același timp că dacă vor depăși durerea, vor prinde un nou avânt care îi va purta până la linia de sosire. Ai preluat cumva responsabilități care nu sunt ale tale? Învață să trasezi granițe sănătoase pentru binele tău și pentru binele celor ce depind de tine. Și dacă nu ești sigur ce este potrivit, roagă-L pe Dumnezeu să-ți arate cât să te implici în viețile prietenilor și familiei lărgite. Dacă povara nu ți aparține, las-o jos. Dacă este prea grea, dă-i-o lui Dumnezeu. Bazează-te pe promisiunea sa din Psalmul 22, versetul 24. El nici nu disprețuiește, nici nu urăște necazurile celui nenorocit și nu-și ascunde fața de el, ci-l ascultă când strigă către el. În concluzie, cu cât te încrezi mai mult în Dumnezeu, cu atât nivelul anxietății tale se reduce.